Programul Nou Acasă începe oficial de săptămâna viitoare. În România, guvernul a aprobat un plafon de 1,5 miliarde de lei în acest an, bani cu ajutorul cărora aproximativ 13.000 de români se vor putea muta în propria locuință. Chiar dacă interesul pentru program este mare și prețurile apartamentelor sunt pe măsură, cei care au un avans mic de doar 5% sunt împinși spre periferie ca să poată alege ceva până în 70.000 de euro. 1,5 miliarde de lei a alocat guvernul anul acesta pentru programul Nou Acasă. Potrivit estimărilor, banii ar ajunge pentru aproape 13.000 de dosare. Se așteaptă chiar ca în mai puțin de 2 luni fondurile să se epuizeze. De exemplu, în acest moment avem o supra-subscriere a plafonului de 1,5 miliarde, în sensul că băncile au solicitat 3 miliarde. E pentru prima dată când cerința băncilor este dublu față de cât plafon avem alocat. Cei care iau un împrumut Nou Acasă sunt obligați să încheie și polițe de asigurare împotriva tuturor riscurilor la valoarea de piață a locuinței. Valoarea maximă a creditului accesat poate fi de 66.500 de euro pentru locuințe al căror preț nu depășește 70.000 de euro, iar avansul în acest caz este de 5%. Dacă ne raportăm la case cu prețuri de maximum 140.000 de euro, valoarea creditului care poate fi contractat ajunge la 119.000 de euro, iar avansul este de 15%. Este primul an când TVA-ul pentru locuințele de până la 140.000 de euro este de 5%, doar că asta nu se vede nici în portofelele clienților, nici pe schițele dezvoltatorilor. Nu o să vedem spații mai mari, pentru că odată cresc prețurile cu materialele, odată cresc prețurile cu manopera și cresc foarte mult prețurile cu tot ce înseamnă cost de autorizare. Spațiul a devenit lux atunci când vine vorba de locuit. Nu ne mai putem apropia de apartamentele mari de 3 camere prin programul Nou Acasă. Dacă în zona de sud a capitalei prețurile pe metrul pătrat pornesc de la 900 de euro, aici în zona centrală în care ne aflăm, prețurile pornesc de la 2600 de euro, astfel că acest apartament de 3 camere ajunge să coste aproape 200.000 de euro. Cei care au un avans mic de doar 5% sunt nevoiți să taie multe pretenții de pe listă. Îți poți cumpăra un apartament cu 2 camere în zona de sud, da? În sectorul 4 sau la granița sectorul 4 cu Ilfov, anumite locații din vest, da? Și cam atât. Vorbim de suprafețe utile între 45 și 55 de metri pătrați utili. Prețurile mi se par relativ ok, dacă ai un salariu peste medie. Dacă nu, destul de ridicate. Prețurile sunt foarte mari în capitala în momentul de față și la chirii și la apartamentele de cumpărat. La o comparație între un credit Nou Acasă și unul ipotecar, la o tranzacție medie de 90.000 de euro, unde avansul este de 15%, diferența este de doar 26 de lei. La rata lunară arată o simulare de calcul. Odată cu publicarea programului în monitorul oficial, românii pot accesa credite Nou Acasă. Acest lucru este așteptat să se întâmple săptămâna viitoare.